Mi-a aruncat sus! Eu am aruncat sus mai sus! Până sunt gădbată! Mi-i până să-ți pe cap! Îmi pe cap! Bine, bine, Jonathan. Ia să vedem cine aruncă mai sus. Eu am aruncat acolo la pozele alea! La pozele la Alia! Până acolo sus ai aruncat? Da. Dar vezi să nu dorești. Mi-a aruncat mai sus! Mi-a aruncat mai sus! Tu ai aruncat mai sus. Aia era mea! Asta pozul mea! Ai băudat-o! Să-ți luminică! Să aveți grijă să nu dați pe jos. Nu am dat aici, eu știu să mă dau până acolo. Până acolo să pot. I bumped it! I bumped it! Good, Jonathan.